Suntem pe Music Channel, eu sunt Hefe, emisiunea se numește Alternative Hour, se difuzează în fiecare luni de la ora 22, joi de la ora 23 în reluare. Și în seara asta chemați-vă cei mai buni prieteni, pentru că alături de mine este domnul Dan de la Omul cu Șobolani. Salut, bună seara! Bună seara vouă, prietenilor voștri, și a venit aici pentru că l-am chemat eu, mi-era dor de el, și a treia oară că ei săptămâna asta o să cânte în București și o să lanseze o căprioară. Hai să vorbim, deci joia, săptămâna asta e lansare, vineri e lansare în Clubul Control. Vineri în Control, de la 10 seara, sperăm noi, punct, chiar să începem la 10. Se va problema lansa... românii, punct, credem da, noi că... Așa... Ține, seara! Dat, să nu se mai înceapă decât, am zis, de la 10 la 10 să se înceapă. Dar nu se întârzie la repetiții. E, asta nu. Arătăm un clip pe care îl suntem în comitere, în plină comitere a lui. Este ce vorba, clipul ăsta, cum de e un clip așa în spațiu aruncat sau face parte dintr-o colecție de sau o să fie lansat într-un box set la anul? Deocamdată este un prim single, o să apară pe un soi de album, ceva genul ăsta, dar deocamdată este mult prea devreme pentru așa ceva. Este un prim single în care Hipno, regizorul, ca de obicei, își bate joc de noi și ne aleargă noaptea prin frig și așa. Nu știu, parcă nu mi-ar fi prieten, parcă mi-e dușman. Păi, dușmanii zbor bine, ține-mă de dușmani aproape și de Hipno departe. Ei, iată, n-am scăpat de Hipno și, după cum o să vedeți, alergătură noapte și frig. Uite, în seara asta o să vedem și noi un scurt preview de la tot ce se întâmplă la aceste filmări, unde Dan împreună cu prietenii lui sunt alergați de Hipno. Piesa asta, după ce o să lansați, unde se găsește? O se downloadează? Se ceva cu ea sau nu? YouTube? Cel mai probabil o să o punem într-un loc bine ascuns. Lângă nimeni. Nu, se va downloada probabil pentru modica sumă de 2, 3, 4 mii de euro. De aur. De aur. Nu, probabil va fi gratuit downloadată undeva pe net și clipul pe YouTube, pentru că în afară de emisiunea ta nu cred că o să-l mai difuzeze cineva. Eu cred că o să-l difuzeze, pentru că este un clip, o să fie un clip de mare succes, cum sperăm cu toții. Aie! OCS acum este cumva și adept acestui lansări de single fără album. Asta vreau să te întreb în general, adică crezi că în 2016 mai are rost album sau are rost single-ul pe care lumea se uită 4 minute, nu se plictisește, nu trebuie să ajungă la track 8 că ai pierdut de mult. Crezi că e o soluție lansarea unui clip o dată la 3, 4, 5 luni și lumea să fie în continuare păcălită că e un album? Adică așa facem noi, cel puțin. Asta cu păcălitul, nu știu cât e de... Dacă e să ne păcălim, ne păcălim doar pe noi. Dar nu cred. Noi mereu ne-am lansat single-urile prin videoclipuri. A fost cumva un motiv să mai facem un turneu prin țară, nu să mergem pur și simplu cu Sorcova. Când a fost ultimul album OCS, apariția, când a apărut? Se fac 3 ani anul ăsta. În 2013 a fost lansat Marea Căutare. Dar, că asta de fapt mă întrebai, eu nu simt goana după un album neapărat. Prefer să o luăm așa, în ritmul nostru. Și mai scoatem o piesă, ne place, o scoatem și publicului. Mai sunt și alte piese pe care nu le-am arătat și nu le-am scos, tocmai pentru că n-am crezut că e cazul. Poate le vom scoate pe album, poate nu. Poate să scoatem album la anul, poate nu. După lansarea clipului, săptămâna asta în Clubul Control se mai lansează și prin alte orașe, aveți deja un itinerar? Zalău! Urge! Avem ceva! În Cluj o să ajungem cu lansarea în Shelter pe 5 martie și nu e nimic sigur, dar nu știm sigur, Constanța sigur o să mai fie undeva prin aprilie sau martie, nu se știe sigur, și probabil Timișoara, dacă... Profesionalii sunt românesc, nu se știe, aprilie. Vine și nu mergem, ci vin ei la noi și nu le-o dăm, nu luăm.